Bun găsit, frumoasele mele balanțe! Astăzi facem etalarea de iubire pentru luna mai, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Începem ca întotdeauna cu cei care aveți deja o relație, să vedem care va fi dinamica sau energia în luna mai pentru voi. Ok, avem un da. Pentru voi avem un mare da. Mă bucur să văd asta. Avem limite la capătul cărților. Aici ca și cum nu vă mai limitați. Aveți o confirmare sau o acceptare. Nu, e confirmare. Confirmarea vieții, nu știu, relația voastră merită. De ce nu? E ca și cum aici trebuie să spuneți da depășirii unor limite. Dacă relația a fost greoaie sau împotmolită în ultima perioadă, nu mai stați în acele frâne, ca și cum nu mai frânați relația sau evoluția relației. Spuneți da partenerului de viață, spuneți da acestei relații, spuneți da creșterii sau depășirii tuturor problemelor pe care le-ați avut aici. Deschideți-vă către a fi pozitivi, de ce nu? Da? Foarte interesant. Hai să vedem cu ce vine acest da. Un mare da. Pentru unii dintre voi poate că va fi o cerere în căsătorie. Dacă aveți o relație de lungă durată și până acum nu v-a cerut mâna, e bine, ar putea să fie asta și să primești un da sau să spui un da. De ce nu? Wow, foarte tare. Soarele și justiția. N-am mai văzut combinații de cărți atât de frumoase ca la voi. Dragii mei, aici e despre fericire și e despre echilibru și e despre un soi de această relație merită continuată, dacă vreți. Neapărat un mesaj, hai să-l numim așa, un răspuns concret. Dacă unii dintre voi nu erați hotărâți și nu știați dacă această relație este, sau acest partener, această parteneră este persoana potrivită pentru voi, aici este da, este persoana potrivită pentru voi. Acceptați, nu vă mai dați după deget într-un fel sau altul. Ai toate șansele să fii fericit alături de această persoană. Nu te mai limita, nu mai limita această persoană, nu mai limita această relație. Dă-ți drum, dă-ți voie să te deschizi și dă-ți voie să privești cu optimism. Putem vorbi aici despre, dacă sunteți deja căsătoriți aici, poate unii dintre voi există posibilitatea să cădeți de comun acord, să vă despărțiți în condiții foarte frumoase și pozitive. În cazul în care v-ați hotărât să divorțați pentru că, nu știu, uite, sau se mai întâmplă, Doamne, mai ajunge lumea la concluzia că mai bine despărțiți, suntem mai fericiți despărțiți decât împreună. Aici poate fi acceptarea sau căderea de acord, da, cu, nu știu, semnarea unui divorț amiabil în care toată lumea să aibă de câștigat, da? Deci poate fi și asta. Este de bine, adică aici nu stăm să ne aruncăm cu oalele în cap, să ne bălăcărim la tribunal sau să ne lălăim 3 ani cu divorțul. Nu, aici există acceptare și iubire și acceptarea ideii că suntem mai fericiți despărțiți decât împreună. Poate fi și asta, da? Știți, ăia care fac un chef după ce divorțează, cam așa ceva. Poate să fie și asta, de ce nu? Da? Dar aș spune că nu neapărat e vorba despre un divorț, ci e vorba despre semnarea unui contract de căsătorie, nu unul de divorț, aș spune. Dacă aștepți un răspuns sau dacă aștepți în momentul în care te hotărăști să-ți ceri partenerul în căsătorie aici, nu mai sta pe loc aici, ca și cum limitele astea ți se spun, hai, nu, ajunge cât ai tot stat și ai amânat, invită sau cere această persoană, cere-o de nevastă odată, da? Pentru că aici e cu fericire, dragii mei. Sunteți cumva, există o karmă între voi care trebuie, karmă nu înseamnă neapărat greu, da? E o relație karmică aici frumoasă din câte se vede cu soarele. Hai să vedem un sfat pentru voi.
Finalurile sunt inevitabile. Aș spune că acest sfat este pentru cei care au acceptat că sunt mai fericiți despărțiți sau vor fi mai fericiți despărțiți decât împreună. Acceptarea faptului că s-a terminat relația între voi, ambii parteneri, dacă au reușit să accepte și să decidă de comun acord să se despartă, este un lucru foarte bun. Această persoană trebuie să accepte, da? Că orice începe are și un final. Iar pentru cei cu căsătoria, cu semnarea unui contract de căsătorie, aici este vorba despre ok, s-a terminat borlăcia, ajunge, acum e cu pirostrii pe cap, cu deschiderea către un nou capitol al vieții voastre de cuplu, în care, de ce nu, să formați o familie. S-a terminat cu borlăcia, cam asta sunt inspirată să spun. Bun, foarte frumos. Hai să vedem, trecem la cei singuri. Balanțele singure. Foarte frumoase au ieșit etalările. N-am văzut decât la vreo 2 zodii, un pic așa de... Cei singuri aveți o misiune și voi, dragii mei. Am văzut și la Fecioară, această carte ca fiind prima carte la burlaci. Și voi aveți o misiune care are legătură cu faptul că poate ai îndoieli față de tine, pentru că aici avem mesajul tu poți. Poate ai îndoieli față de tine, față de imaginea ta, față de, nu știu, faptul că poate ai îndoieli că nu o să mai găsești o persoană cu capul pe umeri, cu care să ai o relație. Hai să vedem la ce se referă. As de monede. 8 de cupe. Și mai vreau o carte totuși. Împăratul, wow. Dacă tu ai îndoieli că nu o să mai ai parte niciodată de un partener cu care să construiești o relație, dăm voie să spun că greșești. În primul și în primul rând, aici e ca și cum o relație, ți se spune că o relație trebuie construită cu seriozitate, cu implicare, cu a face lucruri cu structură, cu disciplină, dacă vrei, și cu a face lucruri evidente pentru relație, da? O muncă în relație. Însă, între aceste două cărți avem 8 de cupe, care 8 de cupe ne vorbește despre insatisfacție emoțională, ne vorbește despre plictiseală, rutină și așa mai departe. Ca să ajungem să conștientizăm în primul și în primul rând că în orice relație se ajunge într-un punct în care fiecare zi este la fel ca cea anterioară și așa mai departe, în orice relație se instalează rutina. Însă, dacă înțelegem că o relație se construiește, nu se găsește așa, direct, nu găsești o persoană gata construită. Poți să găsești o persoană gata construită în momentul în care vorbim despre o persoană la o anumită vârstă care a investit în ea însăși. Dacă nu, poți să găsești o persoană la o anumită vârstă care încă trăiește așa în ego, cine sunt eu sunt cel mai șmecher și sparg avioane. Da? Nu există garanția să găsești o persoană construită gata. O relație se construiește și ambii parteneri se construiesc în funcție de dinamica relației pe care vor să o aibă. Dacă eu sunt o persoană cu capul pe umeri, bine construită, hai să zicem așa, balanța singură este o persoană matură, a investit în ea, s-a construit pe ea însă, știe cine este, își cunoaște, hai să zicem așa, puterea personală, are un caracter foarte bine construit, să spunem așa, o personalitate foarte bine construită și sănătoasă și
are îndoieli că va găsi o persoană la fel ca ea, cu care să construiască. Însă, în momentul în care eu sunt bine construită ca persoană, nu o să mă uit la alții care nu sunt la același nivel de construcție personală. E adevărat, nu? Ok. Dacă până aici ne înțelegem, e ok. Când mă uit la mine și știu că merit, știu ce merit și îmi doresc, de ce nu? Îmi doresc o relație, bineînțeles că îmi doresc o relație. Care este marea, hai să zicem așa, problemă cu 8-ul de cupe? Poate fi că tu, chiar dacă ești o persoană bine construită și lucrată, ai lucrat cu tine, să fie o persoană destul de care cazi repede ori în obiceiuri, ești așa o persoană de a avea anumite rutine în fiecare zi din care nu vrei să ieși. Și se creează un spațiu de plictiseală între tine și un partener de viață. Pentru că aici e vorba despre, ok, vorbim despre cei singuri, trebuie să ne uităm întâi la noi. Da. Misiunea noastră pe acest pământ, îmi vine să zic, în momentul ăsta este întâi mă uit la mine. Și apoi văd ce vreau de la celălalt sau dacă îmi doresc pe altcineva în viața mea. Pentru că dacă eu mă observ pe mine și știu, da, ok, am muncit cu mine, am investit în mine, sunt cine sunt în ziua de astăzi, însă dacă știu că în ciuda faptului că am crescut ca persoană, am, Domne, și năravul ăsta de a sta așa în zona de confort, în a mă complace într-un fel sau altul, a fi pe alocuri plictisitor. Ce facem? Pentru că aici se spune tu poți. Aici e ca și cum cărțile vor să dea un șut în fund și să zică hai balanță că tu poți să faci anumite schimbări la tine dacă vrei o relație. Acum, îmi cer scuze, m-am vânecat cu aer ca să vezi. Dacă tu ai impresia că nu o să găsești pe nimeni, că am eu impresia că am deviat un pic de la subiect. Dacă tu ai impresia că nu mai găsești pe nimeni la același nivel cu tine, tu trebuie să ieși dintr-o anumită zonă de confort emoțional pe care ți-o dorești. Tu îți dorești o persoană care să-ți ofere stabilitate materială, stabilitate emoțională și o bază. Sau să aibă ea, acea persoană, o bază. O bază de caracter, de ce nu? Da. Însă înainte să îmi doresc acest lucru, trebuie să văd dacă eu sunt așa sau nu. Pentru că dacă eu caut o stabilitate materială, emoțională, eu ofer această stabilitate materială, emoțională și structură. Eu sunt bine structurat? Că hai, poate unii dintre voi sunteți. Dacă sunteți bine structurați, nu aveți de ce să fiți singuri ca să ne înțelegem. Sunteți singuri doar dacă alegeți voi. Dacă voi ați ales să trăiți singuri pentru că nu găsiți pe nimeni la nivelul vostru, atunci da. Însă, dacă aici încă există ceva în tine ce tu nu vezi, aici ca și cum, hai că tu poți. Tu poți să faci ceva, tu poți să te ambiționezi într-un fel sau altul și să observi anumite lucruri la tine. Există posibilitatea să găsești persoana potrivită pentru tine? Da. Da. Atâta timp cât întâi
îți rezolvi propria ta rigiditate, să o numim așa, sau problemă, pe care ai avut-o în alte relații, ca să ne înțelegem, pentru că aici e vorba ori despre plictiseală, rutină, sau faptul că ai tu un soi de a face lucrurile într-un fel sau altul, zilnic faci același lucru și nu există o altă noutate, da? De-aia vorbim despre plictiseală, pentru că există insatisfacție emoțională. Ajungi într-un punct în relațiile tale în care nu mai ești satisfăcut, nici tu și nici celălalt. Aici e o problemă pe care tu trebuie să o observi în dinamica altor relații pe care le-ai avut, da? Da, un pic mai complicat aici la voi, dar nu aș spune că este complicat. Aici e vorba despre a ne observa. Eu știu că este foarte greu să ne vedem pe noi înșine, însă putem să facem eforturi. Aici se spune tu poți. Și aici vorbim despre o relație care se poate construi, o relație solidă cu cineva la același nivel ca tine, da? Vine să spun, fugi de persoane autoritare, fugi de persoane dictatoriale, fugi de persoane controlatoare, fugi de persoane dominatoare sau care au nevoie să te posedeze și atât, pentru că aici avem mult control, posesivitate, poate să fie cumpăratul, da? Tiranie, într-un fel sau altul. Fugi de aceste persoane, ca și cum încearcă să observi mai mult acea persoană, pentru că imaginea inițială pe care ți-o dă această persoană poate fi una de eleganță, da? De eleganță, de, nu știu, frumusețe, perfecțiune într-un fel sau altul. Însă, e ca și cum cunoaște-l un pic mai de desubt, ca să nu mai fi nevoit să ieși sau să ți se facă lehamite repede de această persoană. Alte mesaje interesante pentru alții dintre voi. Hai să vedem un sfat. Înnoată departe de această situație. Am mai văzut mesajul ăsta la voi, în trecut, în alte etalări. Aici ceva e periculos. E un teren periculos. Ori tu ești pe un teren periculos în care accepți să intri în relații cu persoane doar pentru că au o imagine așa cum tu îți dorești, persoane, nu știu, elegante, bine construite, habar n-am ce am zis mai devreme, da? Și se dovedește a nu fi persoane potrivite pentru tine. Ori există pericolul zonei de confort, cazi foarte repede în zona de confort sau în plictiseală și aici pericolul este că relația se rupe până la urmă, aici tot la despărțire se ajunge sau la insatisfacția despre care vorbeam. Sunt anumite lucruri care trebuie observate, da? Trebuie să vedem, aici avem o oglindă, doar noi ne putem vedea în oglinda asta, nu. Sau celălalt ne oglindește pe noi, ne oglindește tipul de relație în care intrăm și ne oglindește pe noi înșine. Și tu îl oglindești pe celălalt, bineînțeles, aici vorbim despre oglinda e întotdeauna reciprocă, da? Nu e doar despre tine, e despre celălalt în același timp. Dar aici e vorba despre ceva nu e ok, ceva nu... Ori modul în care tu te relaționezi nu este ok, ori faptul că cazi în acea zonă de confort, ori faptul că tu crezi că nu mai există o altă persoană care să fie la același nivel cu tine și preferă să stai singur fără să-ți mai bați capul să cauți, aici ceva nu e ok pentru unii dintre voi. Misiunea ta e să afli ce nu e ok. De ce nu poți să ajungi să ai o relație cu baze solide în care să existe
seriozitate, creștere și așa mai departe. Tu poți, ți se spune, tu poți să afli de ce. Începe căutarea, ca și cum, da? Că avem misiune aici. Misiunea ta e să începi odată căutarea. Căutarea a ce? Pentru că optul de cupe este insatisfacție, însă această persoană se duce către o dorință, către nouăle de cupe, care înseamnă îmi doresc ceva, vreau să trăiesc fericit, vreau să îmi împlinesc dorințele. Care-i dorința ta? Pentru că dorința este una de construcție, de acasă. Vreau să mă simt, să construiesc un cămin, de ce nu? O familie. Ce e putred în Danemarca aici? Cam asta e misiunea ta, dragă balanță. Să vezi de ce nu ajungi niciodată. Poate că nu ajungi pentru că stai în zona de confort, având o părere despre tine, despre ceilalți, în care nu pornești căutarea, da? Poate pur și simplu stai. Și asta este un teren periculos, pentru că stai cumva așa și pierzi timpul. Timp prețios din viața ta care nu se mai întoarce înapoi. Da, nu pot să zic altceva. Foarte interesant. Nu mai am altceva. Pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao.